Bună, sunt Sabrina. Bine ați venit în bucătăria mea. Astăzi vom face tortă de ciocolată Primola. Un tort foarte bun, dar făcut puțin diferit față de un tort obișnuit. Fiindcă nu conține unt, acest tort este mult mai sănătos și are foarte multă cremă. Haideți să vedem ingredientele și modul de preparare. Pentru blat vom avea nevoie de 7 linguri de nucă măcinată, 5 linguri de făină, 10 albușuri, 10 linguri de zahăr și 10 gălbenușuri. Începem cu albușurile pe care le spumăm bine cu un mixer. Când sunt bine spumate, începem să adăugăm zahărul treptat, mixând continuu. Apoi adăugăm gălbenușurile, nuca și făina. Amestecăm cu o lingură de lemn până când totul este bine omogenizat. Punem compoziția în tava unsă și tapetată cu făină și dăm blatul la cop pentru aproximativ 30 de minute la 180 de grade Celsius sau până când înfigem un cuțit în mijloc iar lama este curată. Apoi îl lăsăm la răcit. Acum ne vom ocupa de cremă, pentru care vom avea nevoie de 2 ciocolate de lapte Primola, 200 de grame de zahăr, 3 ouă întregi, 2 gălbenușuri, 2 ciocolate de alune Primola, 150 de grame de zahăr pe care îl vom topi și 500 de ml de frișcă lichidă. Într-un bol de metal punem ouăle și gălbenușurile și le mixăm pentru 30 de secunde, apoi adăugăm treptat cele 200 de grame de zahăr mixând continuu. Când sunt bine spumate și am terminat de incorporat tot zahărul, le lăsăm puțin deoparte. Acum vom topi zahărul. Punem într-o cratiță cele 150 de grame de zahăr, iar cu o lingură de lemn amestecăm până când este topit. Turnăm zahărul topit peste compoziția de ouă, mixând continuu, având grijă să nu ne atingem de zahăr pentru că este foarte fierbinte. Când avem zahărul topit incorporat, vom lăsa iarăși puțin compoziția deoparte. Acum vom topi ciocolata. Pe baie de abur punem ciocolatele cu alune și pe cele cu lapte și le vom amesteca până când s-au topit. Apoi le vom pune peste compoziția de ouă și zahăr topit și vom mixa până când s-au încorporat și ele. Lăsăm crema la răcit, iar între timp ne vom ocupa de blatul răcit. Cu un cuțit mai mare împărțim blatul în 3 foi egale. Acum vom bate frișca cu un mixer. Când este spumată, vom pune în ea crema de ciocolată răcită și amestecăm până când s-au îmbinat bine cele două creme. Acum că avem crema făcută și blatul tăiat, ne putem ocupa de clădirea tortului. În tava în care vom servi tortul, punem prima foaie de blat, iar peste ea punem o parte din cremă și o întindem uniform. Apoi punem cea de-a doua foaie de blat și iarăși cremă. Punem și ultima foaie de blat, iar cu crema rămasă îmbrăcăm tortul.
Pentru decor am pus câteva linguri de cremă într-un poș și am făcut rozete pe el. Apoi am pus câte o bucată de ciocolată pe fiecare rozetă și puțină ciocolată răzuită în mijlocul tortului. Și uite așa am făcut un tort mare, plin de cremă și foarte delicios. Înainte de a-l servi, vă recomand să lăsați cel puțin 2 ore la frigider pentru a avea felii perfecte. Acest tort se face foarte ușor, dintr-un blat și o cremă, dar este foarte gustos și cucerește ochiul foarte ușor datorită cantității de cremă și ciocolată. Dacă v-a plăcut rețeta, dați like și abonați-vă la canalul meu. O să postez câte o nouă rețetă în fiecare săptămână. Vă doresc poftă bună și vă aștept și data viitoare!